Lume de salutare și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. După cum știți, cum v-am zis în episodul anterior, vom face review la 3 reviste din pachetul pe care l-am luat Ninjago. Deci asta este a doua revistă. Este revista Lego Ninjago numărul 2 din 2018 cu Lloyd cu acest costum. Ca de obicei, revista este deschisă, fiindcă am scos revistele din țiple și am construit minifigurinele, deci am să vi le arăt așa direct. Și da, cam asta este revista pe care o să-i facem review astăzi. Cum deschidem revista, suntem loviți de pergamentul care arată poza aceasta cu fiii lui Garmadon, cu Garmadon în mijloc, cu echipa ninja cu Lloyd aici, fiul lui Garmadon aici sus. Aici e pagina asta, ne arată ce conține revista, adică două postere, bandă desenată, o minifigurină, na, astea. Mai departe aici avem un fel de pagină de ziar care ne arată așa, ziar independent, cele mai recente știri, Ninja Times. Și aici ne dă câteva știri, cum ar fi un nou val de crime, întreruperea șantierelor. Interesant. Aici pune o știre legată de furtul de masca Uri, cred că era aia cu roșu, nu mai știu exact. Dar da, s-au pus măcar o știre pentru chestia aia. Foarte ciudat e că au pus o știre legată de Darret, deci da, îmi place foarte mult poza asta, mi se pare foarte funny cu el cum bagă punga aia de chipsuri și o mănâncă, da, ok. Aici avem un joc cu identifică pe bikerii super rapizi. Aici avem două măști Oni plus 2 fii al lui Garmadon, adică domnule și cu scooter, cred că e asta, nu, sigur. Mă rog, aici avem 4 imagini, pardon, în care trebuie, nu știu, habar n-am ce cu jocul ăsta. Mă rog, aici avem pe col din SOG, da? Și mai departe începe banda noastră desenată cu deranj pe șantier. Asta face referință la ce zice aici mai devreme, cu întreruperea șantierelor în Ninja Times. Dar revenind, aici e banda desenată, aici sunt fiii lui Garmadon cu Kilo care dau buzna. Aici avem câteva flashback-uri cu tânărul Garmadon și tânărul Wu. Garmadon când e rău cu marele devorator. Așa, aici avem alt flashback când Garmadon construiește mega arma. Aici avem pe Kilo și restul fiilor lui Garmadon care mănâncă aparent. Ok. Aici avem un fel de puzzle care se numește Kilo Furios. Care gen avem această imagine, un poster din sezonul 8. Și trebuie să punem cele 5... Mai sunt încă două aici jos. Trebuie să punem cele 5 piese în locul lor aici. Ca e din SOG. Îmi place foarte mult să văd ninja aici în colțul paginilor, deci mi se pare fain. Aici continuă banda noastră desenată. N-am să stau să vă arăt aici. Ups. Ok. Aici continuă banda desenată în continuare. Aici apare Lloyd, salvează situația. Aici avem un joc de ăla cu diferențe, două imagini, aici îl avem pe Jay și pe Sawyer, foarte interesant. Așa, piloți burniți, îmi place numele. Mai departe, aici este pagină separată în care ne zice despre minifigurina Lloyd cu costumul ăsta negru care vine și cu Nia, dacă aveți Nia, că vine cu același costum ca și ăsta. Și cu sabia de foc, foarte ciudat. Un cap, două chipuri, sabia focului cu un ciucurel galben. Așa, aici avem un alt joculeț, un fel de cub, cred, nu știu. Lloyd aici, aici ne arată cum se construiește minifigurina. Și foarte ciudat, mereu cei de la Lego în reviste pun tutorial cum să construiești minifigurina, deși cred că mai toată lumea știe să construiască minifigurine și armele lor. Deci nu știu la ce mai pun ei instrucțiuni cum să le construiești. Dacă eram cei de la Lego, mai bine pur și simplu puneam doar instrucțiuni în caz că era ceva, o construcție, cum e la Nexonite sau na. Da, cine știe, poate fac asta pentru cei care sunt de vârstă mai mică, probabil. Probabil, nu sigur.
Aici avem un labirint, punem mâna pe mască. Aici este spinnerul ăla dintr-un set din sezonul 8, nu mai știu cum se numea. Aici este domnul E cu masca Uri sau nu știu care mască e asta. Știu doar că atunci când o punea domnul E făcea din ăsta, făcea 4 brațe, da, mă rog. Nu mai țin minte, știu doar masca Uri, masca Decepției și nu mai țin minte care era a treia, dar na. Nu mă judecați, sezonul 8 e foarte vechi și eu nu l-am mai văzut de foarte mult timp, deci nu mai țin minte. Mă rog, aici Lloyd în spinnerul ăsta gold, foarte ciudat, care trebuie să traverseze labirintul către domnule. Da, foarte logic. Ok, aici avem posterul principal, aș putea spune, din sezonul 8. O parte din el, mă rog, cealaltă e pe partea cealaltă. Aici avem un poster cu Lloyd care mi se pare foarte fain, însă foarte ciudat. Lloyd văd că ține sabia focului în mână, ceea ce nu s-a întâmplat în sezonul 8. Acum știu că posterul nu are legătură neapărat cu sezonul și e făcut așa să fie, dar da, totuși. Aici cealaltă jumătate din poster cu sezonul 8. Aici desenează-l pe Zane. Data trecută în revista cealaltă trebuia să colorăm pe Lloyd. Aici îi desenează-l pe Zane. Logic, pentru că la Zane nu prea e ce colora, că e tot alb. Așa, aici se face reclamă la setul acela cu motociclete cu domnul E versus Zane. Da? Minifigurile domnul E și Zane, că de ce nu? Aici, da? Deci da, cam acesta este setul care se face reclamă în această revistă. Mai departe continuă banda desenată, mașina lui Lloyd. Aici continuarea benzii desenate. Altă continuare. Aici avem un joculeț, tot așa un fel de labirint. Labirinturile cred că sunt cele mai faimoase în reviste, nu știu de ce, am eu impresia. După asta avem aici ești un expert al poveștii. Nu știu ce e ăsta, cred că ăsta mai exact un fel de joculeț să ne testeze memoria, cred că, nu sunt sigur. Cel puțin așa cred, nu știu, o să mă uit să văd. Și ca de obicei în orice revistă Ninjago trebuie să pună desenele cele mai de rahat făcute de copii mici. Numai uitați-vă puțin cum arată toate astea. Sincer, din toate desenele astea, ăsta îmi place. Ăsta chiar e fain făcut. Cine l-a făcut, bravo. În schimb, celelalte 3 mi se par, ăsta să zicem că e o leacă mai bun, dar o leacă nu foarte tare. În rest, nașpa, n-am ce zice. Nu că aș fi desenător mai bun, doar îmi dau cu părerea. Ok, mai departe, aici ni se face reclamă la revista numărul 3 Lego Ninjago din 2018. Foarte ciudat, nu înțeleg de ce n-au pus această revistă gen în pachetul acesta, care, na, adică numărul 1, numărul 2 și după aia de la numărul 2 în sus, gata, numărul 8 direct. Nu puteam mai bine să bagi numărul 3, nu de alta, dar nu l-am pe Sawyer și mi-ar fi plăcut să l-am. Da, prea multe la viață, presupun. După asta aici se face reclamă la revista Lego Batman, îl am deja pe Batman. Revista Lego City nu am și nici nu prea mă interesează să o am, fiindcă nu sunt fan Lego City. Aici revista asta cu Nexo Knights în care ne-l dă pe Aaron, o am deja. Așa, aici trebuie să decupăm ceva ca de obicei. Aici e spatele și asta este revista. Acum să trecem la minifigurină. Minifigurina acestei reviste este Lloyd. Este deja construit, după cum vedeți. Stați un pic să focalizeze. Așa. Bun. Deci este deja construit, cum v-am mai spus. Am primit acest pachet, am deschis revistele, am construit și minifigurinele și am zis că le voi face review așa la toate cum sunt ele deja deschise. Da. Mai ce nu se focalizează? Mă rog. Deci da, cam acesta este minifigurina Lloyd. Am să o pun așa. Deci are sabia focului, foarte ciudat. Nici până în ziua de azi nu înțeleg de ce au băgat sabia focului în revistă, dar mă rog, nu contează. Avem aici un ciucurel galben, costumul ăsta de antrenament negru, fața lui Lloyd normală, o masca din movie, numai că fără simbolul ăla pe ea. Am și masca lui Lloyd cu simbolul, o să vă arăt într-un episod dacă e să vedeți diferența, poate, nu știu.
Pe spate cam așa arată, are semnul ăsta de dragon pe spate. Sincer, nu prea mă supără faptul că am mai primit minifigurina asta odată, deoarece cu corpul minifigurinei pot să fac pe primul maestru Spinjitzu sau cine știe pot să-l fac chiar pe Derrot. Fiindcă am văzut că se folosește corpul acesta pentru Derrot, deci mi se pare numai bun. Da, și de asemenea am uitat să arăt o chestie, faptul că minifigurina lui vine și cu păr. Da, vine și cu părul său. Nimic special, părul său normal. Deci da, cam aceasta este minifigurina. Ok, fraților, cam acesta a fost review-ul, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, share și subscribe. Să facem și noi 200 de abonați. De asemenea, nu uitați să apăsați pe clopoțel să aveți notificările pornite când mai postez, că de nu vă taie Lloyd cu sabia. Ok, cam asta a fost episodul, eu vă las, pa, pa!